E comestibil? Da, e sintetic. Ha? E sintetic și comestibil, da. Nu mâncă. Nu știu de ce nu-l bagă. Ha? Nu știu de ce nu-l bagă. Știa normal una, două le băga. Hai! Sus! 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 Sari! Ce teroriști sunt ăștia, mă? Nu se ce pe copii. Ful. Ce-am prins? Nu mai ia, s-a băgat la mine între craci. Aia spant. Te-ai lovit, amu? Stai? Te-ai lovit? Un pic, nu? În spatele. Să lovi la genunche. Nu, în spatele. Mă da prinde-l, mă ia. Dar ține cu laba. Să-ți arupe spatele. Aruncă în ce? Ia-mă! Uite-mă! Nu știu, oare îți place și asta? Te lasă? Da, da. Dar nu mă. Da, e bună că ea lui Auraș o spargi. Ce mișto la bun. N-ai Nu sărache!